Se duce rolul tot. Se duce, nu? Rachet. Nu e rachet. Nu respectă că e rachet. Mamă! Constanța, și când te duci. Când te duci? Ia vezi. Dă-i mai în stânga. Du-te în stânga, da. Ia blițul, ia blițul, că mă orbesc ochii. Ia-i fablițul. Se duce, nu? Ce mă? Dă semnal, bravo băiatul meu. Să ne uităm stânga-dreapta, să nu vină. Păi cu Audi până la biserică. Să nu vină nimic. Bravo, Se duce rolul tot. se duce. N-ai ce să faci. Ia accelerează puțin. Dai, Mihai, dai. N-ai voie să declari. N-ai voie, da, n-ai voie. Uite, fă, trecut și printre bumperele alea. O culege și gropile. Ce mi-e plăcut? Îți place? Îți place, Mihai? Tank. Tank, nu? Te duci până la Constanța, știi cum? Și înapoi. Mișto, a? Dar nu ți-e frică, mă, de poliție? Nu.